fundașul Valerica Găman și antrenorul Marius Șumudic au vorbit în cadrul unei conferințe de presă despre meciul de sâmbătă cu ACS Poli Timișoara. Liderul Ligii 1 întâlnește o formație aflată în foame de puncte, pregătită de fostul său antrenor, Florin Marin. Un meci dificil, un meci care dificil prin prisma, să zic așa, disperării de puncte, atât din partea noastră, cât și din partea echipei adverse, având în vedere că ei se luptă pentru cu totul alt obiectiv, și anume evitarea retrogradării. Un meci dificil, că acest meci are loc după două săptămâni de pauză, două săptămâni în care am fost un pic bulversați, așa, și mă refer aici la jucătorii care au fost la echipa națională, unul l-am în dreapta aici, alții sunt pe jos în cabină, deci vreo trei jucători care au fost la echipa națională, le-am dat voie și străinilor să meargă acasă 2-3 zile. Boldrin la fel plecat, că i-a născut soția primul copil. Deci un pic așa ne-am cam răspândit și nu știu, mi s-a părut că echipa noastră este foarte, foarte conectată. Sper ca până mâine seară să am șansa să-i leg iară, să fiu eu ingredientul ăla care îl pui în maioneză sau în ceva și se leagă. Așa sper să mă infiltrez așa pe-n vestiar, pe-ntre ei și la ceea ce privește atmosfera, ca să revenim la ceea ce trebuie să fim, fiindcă vom avea un meci greu, un meci, v-am spus, cu o echipă disperată și trebuie să fim lucizi. Păi avem doi jucători care sunt suspendați, Enache și cu Junior Moraes. În rest, nu. Tot lotul este valid. Dar nu știu dacă trebuie să ajungi la poartă ca să beneficiezi de acest lucru. Trebuie să ajungem acolo, să avem ocazii. În general, domnul Florin Marin este un antrenor care pune foarte bine echipa defensivă în teren și sper ca mâine să găsesc breșele și să găsim situațiile care să ne permită să profităm de acest lucru de ce m-ai întrebat. Să ajungem la poartă cât mai repede. E clar că plecăm ca și favoriți, toată lumea, Astra, va câștiga, toată lumea mă întreabă și pe stradă, luați campionatul. Încă n-au trecut decât 17 meciuri și orice meci e important, chiar dacă pentru mine meciul de mâine valorează doar 1,5 puncte. Știți foarte bine regula care va avea loc la sfârșitul acestui sezon regular și care este impusă, și anume că se va ajunge la jumătate, de fapt. Da, sperăm să ne apropiem un punct jumate ca la șah și să fie de partea noastră. Foarte multe, cred că suntem pe primul loc în deplasare. Nici nu știu. Nu, în afară de 7 victorii, meciul când l-am pierdut în deplasare, noi am pierdut, Mariane, la Târgu Mureș. Eu nu pierdusem de un an și ceva în deplasare, eu ca antrenor. Aici însemnăm și meciurile de la Chiajna și meciurile de la Astra. Și era foarte mult. Da, jucăm foarte bine în deplasare. Și acasă am făcut meciuri bune, dar probabil acasă, având în vedere că vin echipe care la un moment dat încearcă să închidă jocul, să apere, suntem mult mai exuberanți, așa să zic, ne deschidem și suntem penalizați, fiindcă noi suntem o echipă care am luat foarte multe goluri. Dar aici nu este vina apărării și nici vina portarului, în afară de un meci, probabil, cu Târgu Mureș, și atunci când am prins o zi catastrofală și ne-au dat 5 goluri. Dar în rest, noi pe exuberanță asta, n-am știut să închidem jocul, ne dorim foarte mult să jucăm, având în componență jucători care pot să creeze spectacol și jucători cărora le place jocul de atac. Și atunci neglijăm un pic apărarea și îi punem în săracul Valerii, care de suferit, că rămâne singur pe acolo. Și va trebui să fim concentrați mâine, să nu dăm posibilitatea Timișoarei să marcheze. Dacă nu vom lua gol mâine, cu siguranță vom marca. Noi suntem echipă care practic a marcat meci de meci. În 17 meciuri n-a existat niciun joc în care să nu marcăm. M-am gândit, dar încă mai mă gândesc.
Adică nu știu. Există posibilitatea să joc și cu doi atacanți. Nu știu care sunt ei, fiindcă am de ales între Budescu, Ali Bec și Daniel Nicolae. Vom vedea. Există posibilitatea să joace și toți trei. Există posibilitatea să joace doar doi din trei. Mai mare e posibilitatea asta să joace doar doi din trei. Pentru că orice echipă care vine aici își dorește și dă 100% să facă un rezultat bun contra echipei de pe primul loc. Așa eram și eu când veneam și jucam cu echipa de pe primul loc. Jucam la Craiova sau mai știu eu ce, când eram la Astra. Dădeam 100% și îmi doream să mă compar cu cei mai buni. Probabil și ei vor face același lucru. Suntem obișnuiți cu asta și noi va trebui să rămânem concentrați să câștigăm meciul. Asta ne propunem. Dar ce jucător trebuie să fiți mai atent? Eu cred că echipa lor formează un vârf al lor care sunt buni pentru a înscrie, dar nu au un jucător anume. Da, eu zic că suntem la maturitatea cea asta mai declarat, pentru că suntem aici de 4-5 ani împreună, unii care jucăm între noi. Și anii trecuți puteam face asta, puteam câștiga un campionat, n-a fost să fie. Noi sperăm că anul ăsta să fie un an bun, din toate punctele de vedere. Iar asta ar însemna să câștigăm cel puțin un trofeu. Întâlnesc un antrenor care, în general, cu tot respectul pentru dânsul, a antrenat echipe din a doua jumătate a clasamentului și automat pleci de la a nu primi gol. Și atunci, cu siguranță, nu mă aștept să vină Timișoara și să mă domine acasă sau, eu știu, să se deschidă. Și nu ne va fi ușor, dar sper să găsesc soluțiile care trebuie. Eu i-am vizionat săptămâna asta, astăzi voi face cu echipa, mâine la fel dimineață. Așa mi-am dat seama cum ar trebui să-i surprindem. Da, vom vedea. Lotul cum vi se pare? Al meu? Al Timișoarei. Da, un binare, așa să zic. Jucători cu experiență, au și mulți accidentați, nu știu. Chiar n-am nicio pârghie să aflu ce se întâmplă la Timișoara, până alte părți mai am așa, unde mai, când joc. Nu, când joc în alte părți mai mă interesez, nu ascund, că sunt un tip care îmi place să știu și să mă informez aici, chiar n-am nicio pârghie. L-am pe Daniel Stanciu, care am lucrat împreună la Vaslui și de o săptămână jumate n-am vorbit cu el la telefon, m-a sunat acum vreo 10 zile, vroia terenul să se antreneze, dar nu mai m-a sunat să-mi spună că nici nu mai vine, așa că probabil cine știe. Uite cum ți-am dat eu un subiect acum, aducând vorba de Daniel Stanciu. Nu, m-am despărțit foarte bine, eu cu Daniel sunt prieten. Îl respect, este un băiat deștept, un băiat care se pricepe la fotbal, un băiat care a făcut și la Târgu Mureș performanță și aici la Timișoara s-a dus și am văzut că a făcut o echipă care cât de cât să facă diferența dintre cei care au urcat din divizia B și în divizia A acum, fiindcă, vă spun sincer, este o mare diferență între ceea ce înseamnă Liga a doua și Liga a întâi. Mare de tot. Eu mă uit și eu la meciuri și e diferență mare. Nu. Mă așteptam să, având în vedere că nu s-a reușit obținerea vizelor să se dispute meciul dintre Dinamo și Steaua, sau nici nu știu, eu nu mă prea pricep cu birocrația asta, cu tot ce se întâmplă să obții avize. Eu cred că Stadionul Național era un stadion care îți permitea, nu știu dacă veneau atât de mulți spectatori încât să îmbulzească, ca ferească Dumnezeu ce s-a întâmplat la Colectiv, de s-au călcat în picioare. N-aveau timp să ieșeau fiecare pentru o poartă la ora actuală la ce spectatori vin pe Arena Națională. Nici o ironie la adresa echipei adverse. Și noi, practic, la fel, n-avem foarte mulți spectatori care vin după noi. Și atunci cred că nu era o problemă. Dar acum, nu știu, am înțeles că de la acoperiș sau se putea întâmpla o... În fine, nu mai contează. La Pitești? Mergem la Pitești. Ce să... Poate... Eu am primit astăzi pe mail, mi s-a dat de la club de aici, o hârtie din partea ligii,
prin care suntem înștiințați că vom juca la Pitești. Deci se va juca la Pitești. De moment ce am primit o hârtie de la Ligă semnată de un oficial, nici nu m-am uitat cine era, vom juca la Pitești. Dar crede-mă că mă interesează foarte puțin acel meci, dacă mă interesează foarte mult să câștig mâine. Fiindcă dacă mă voi gândi la meciul cu Steaua, cu siguranță nu vom câștiga mâine. Asta le-am spus și jucătorilor mei. Las să câștig eu mâine și să stau frumos în fotoliu, să-mi aprind un trabuc și să mă uit la meci, la Dinamo Steaua. Duminică liniștit. Asta aș prefera până să vorbesc de... Vorba vine că nu fumez. Până să vorbesc eu de Dinamo sau de Steaua. Mă interesează meciul cu Timișoara. Pitești mai aproape de Ploiești, undeva antrenați? Contează și asta sau... Noi suntem obișnuiți. Acolo ne-am antrenat, la Pitești. Eu la Ploiești, eu și când am fost antrenor data trecută și l-am mai prins o dată pe Valerică și pe ceilalți. Tot acolo ne antrenam, acolo și jucam la Ploiești. Ploiești era casa noastră, practic, pentru Astra. Acum că a venit la Giurgiu, aici venim doar o zi înainte. Referitor la Pitești, fie că sunt jucători în București, fie că sunt la Ploiești, ajungem repede la Pitești. Așa că uite, să București, Pitești, Ploiești, să nu dau vreo replică în ghilimele. Da. Nu mă interesează subiectul ăsta, n-am. Și dacă sunt ce? Sunt regulamente, sunt legi, sunt... N-am treabă, nu știu, nu mă interesează. Ce legi sunt alea să... Am văzut și acum, mă uitam la televizor, că cei doi impresari iară sunt acuzați de fel de fel de dară de mită și tot felul de... Am văzut că am văzut la Croația, nu știu, în Croația, mi se pare, la Dinamo Zagreb, acum vreo 3 zile i-au arestat pe antrenor și pe patron, iară, sunt frați, da, știu, mamici. Sunt probleme care apar, mai departe sunt organe competente care pot să-și facă datoria și mai mult de atât nu vreau să comentez, că am citit și de niște antrenori și de treaba fiecăruia. Ați pariat vreodată? Te rog eu frumos să trecem peste întrebarea asta, că dacă vrei să vorbim despre pariuri, ne întâlnim în altă parte la o cafea și vorbim amândoi. Cartă, vorbim despre fotbal și despre meciul de mâine. Ți-am zis că sunt regulamente, sunt legi. Deci n-aveți care... Cine, eu? Da. Niciodată. De ce să am emoții? Pentru ce? Ce rezultat va avantaja la Steaua din nou? Vrei să vorbim de Timișoara? Nu mă interesează ce meci este duminică. Păi mâine, dacă vrei, uite, sunați-mă mâine după meciul meu de mâine și o să spun ce rezultat mă avantajează la Dinamo Steaua. Deocamdată vreau să câștig cu Timișoara. Vă mai întreb de Steaua în sensul că v-au făcut plângerea aceea de pe care la urmă cum a rămas cu ei. Vedem peste 2 săptămâni. V-ați schimbat cumva declarațiile sau rămân la fel? Uite, o să-ți dau numărul de telefon al avocatului meu să vorbești cu el. Că mai bine să mă abțin și propun să vorbești cu el, să te întâlnești cu el, să vorbești cu el în viitor. Tot ce vrei să afli despre Șumudic. Da? Veți apuca unul? Dacă ai vreo problemă, îți dau unul, că l-am unul bun, da. Scump sau? Drăguțel așa, da. Da, scumpic. Valerica, cum ți se pare chestia cu pariatul în fotbal? E un lucru rău să parieze jucătorii? Știm că legal nu este. E moral să parieze jucătorii și antrenorii? Nu cred că e moral să parieze pe meciurile lor în care joacă. Restul nu prea... Am ce să zic, pentru că eu nu sunt cu pariurile, nu. E departe de mine subiectul ăsta. Că ai jucat la Dinamo, dacă te întrebăm de Steaua Dinamo, mi-ai răspuns sau ai jucat după meci? Cum o să fie? Bă, dar ce ironic ești astă seară, ce glumeț ai venit tu. Nu mă interesează. Meciul mai Dinamo ăsta. V-am deranjat cu prezența noastră sau nu? Că văd că sunteți ironici așa și... Nu? Valerică, vreau să întreb ceva. Deja ai jucat împotriva fiecărei echipe. Care ți-a părut mai puternic? Care ți-a părut să fie adversara principală pentru voi, lupta pentru tine? Părerea mea, da, din ce am simțit în teren, cred că Viitorul Constanța este cea mai puternică echipă care va concura la titlu. Eu cred că toate 6 vor avea șanse în momentul în care începe play-off. Așa, din ce zice și Valerică, Steaua rămâne Steaua, chiar dacă acum au problemele care le au.
Eu am spus-o, depinde și de campania de achiziții care o vor face, că am văzut că patronul lor a spus că va băga foarte mulți bani și va lua nu știu câți jucători și atunci vă dați seama că sunt o echipă care au în componențe jucători cu experiență, jucători care sunt învățați să joace cu o anumită presiune și acești jucători de la Viitorul care, Gică, în ultimul timp, cred că și-a dat seama că are nevoie și de jucători cu experiență și a îmbinat, așa să zic, ceea ce înseamnă experiență cu exuberanță, cu plăcerea de a juca, cu entuziasm, mă refer la jucătorii tineri. Și din punctul ăsta de vedere, cred că sunt două echipe care nu trebuie să dăm la o parte pandurii, depinde ce se va întâmpla cu punctele celor de la CFR Cluj și ei atunci, dacă vor recupera punctele, vor prinde. Dar întâi să vedem cine prinde play-off-ul, că dacă ai, am văzut acolo și Craiova și Dinamo. Deci eu consider că majoritatea care vor intra vor avea șanse la momentul respectiv. Domnul Iordânsu a semnat astăzi contractul cu Federația, era logic să meargă la Euro după ce a calificat? Da. E normal, este munca dânsului, a calificat echipa împreună cu secunzii, era normal. M-am liniștit așa că eram un pic neliniștit. Nu v-a sunat nimeni de la Federație? Pe mine? De ce? Nu, eu aș lua-o de jos, așa, aș lua-o de la junior, de la... Eu sunt un tip care am plecat din divizia C, de la Dodu Bercen, de la Rocar, aș lua-o de jos, de la lotul de junior, tineret și, pe urmă, m-aș întoarce la Astra, mai departe, dacă vreți. Ți-am spus și îți repet, eu niciodată nu o să ajung să fiu antrenorul unei echipe naționale, că nu pot. Și niciodată nu, chiar dacă aș avea ofertă, nu m-aș duce, uite, îți spun în premier. Fiindcă nu pot să fiu selecționer. Eu nu pot să stau zi de zi fără fotbal. Mie mi-a fost greu astea două săptămâni. Eu vreau să muncesc zi de zi. Nu pot să stau la birou, să n-am stare. Eu și acum, nu știu dacă vei să mișcă ceva acolo, nu se vede? Da.